Te rog frumos, Elena, să treci alături de mine. Așadar, domnișoara Elena, nu, Granzulea, și doamna Sirma Granzulea, vă mulțumesc din suflet că, iată, la această sărbătoare veniți și dumneavoastră cu cântecul armânesc. Vă felicit pentru costumele dumneavoastră. Dau pata de culoare acestei emisiuni. Este, cred eu, ceea ce lipsea. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi într-o zi așa de mare și vă port un mare respect, doamna Sirma, iar ție îți urez mult succes de pe acum. Mulțumesc mult de tot! Noi vă mulțumim de invitație și ne bucurăm că în această zi excepțională pentru românii, nu numai din România, ci și din America, din toată Europa, din Australia, de pe toate meridianele globului, tuturor le spunem un călduros și drag la mulți ani și pace în lume! Și din partea mea, la mulți ani tuturor românilor, tuturor aromânilor și celorlalte minorități conlocuitoare din România, pentru că aici ne simțim acasă și este ziua noastră a tuturor. La mulți ani! Elena, tocmai ai spus tuturor minorităților, așa este, cu toți suntem români. Vă invităm la cântecele românilor, indiferent de naționalitate, că sunteți maghiari, romi, tătarii, turci. Așadar, de 1 decembrie la mulți ani și încheiem emisiunea Cântecele Românilor cu muzică armânească, Elena și Sirma Granzulea. Cântă, Joane, cântă, cântă-și noargă seara.